Acest tip de aforat și aici avem o reprezentare a unui tract de prezentare care ulterior este reprodusă în rând de cavaler tract, care nu are neapărat origine tractă, nu îi se știe de fapt de unde este originea exactă, dar apare în această zonă a dobrodii, în partea aceasta, în Bordaia, ca și personaj care îi se punea cu scopul de a eroiza. Haideți să vedem și câteva exemplare de obiecte de post. Cinci.